Aceasta este camera mea. Vreau să vă arăt cam cum se trăiește la azil. După ce pățește accident și ajunge aici, te aduc aici. Un televizor, un căruț electric stricat, l-am achiziționat, am dat bani degeaba pe el, mă învârt cu el pe aici. Uitați, căruțul meu. Un laptop s-a stricat aproape și ăsta. Sunt Corlățeanu Ciprian. Singurii care mi-au luat apărare au fost domnii de la poliție, doar cei de la poliție. Au venit aici de vreo 6-7 ori, au fost și jandarmi. La început mi-au dat voie să stau pe căruț, de când am apărut aici, prin faptul că port Pampers și sunt cu coloana, am avut probleme cu toți salariații, cu toți bolnavii. Sunt ei fără picioare, dar ei merg la WC. Deci nu poartă Pampers, nu sunt țapeni în căruț, deci sar la bătaie, sunt agresivi, sunt aduși aici de pe drumuri. Nu este făcută o repartiție legală să fie cei care poartă Pampers la cei care poartă Pampers, cei imobilizați la cei imobilizați. Și aici sunt portari, patru bărbați, nu știu pentru ce necesită. Persoanele cu dizabilități sunt persoane inofensive. Plus, fără intervenția poliției, v-am spus, nu am putut practic să trăiesc. De 4 ani de zile trăiesc aici la centru. Și sunt 5, 4, 5 de ăștia care sunt agresivi, deci ei deplasabili, așa. Și li se permite orice, prin faptul că ci că sunt majoritate, ci că eu sunt oaia neagră, s-a uitat urât la mine și conducerea, s-a uitat urât la mine toți. Deci, următoarea soluție bănuiesc că ar fi să plec și eu acasă undeva, cu ajutorul lui Dumnezeu, să am niște bani și să reușesc să merg acasă. Doamne ajută!